vrea să-i facă program și lui Gagică să ia cuvinte și lui David. Și acum amenajează pe o scoate cuvinte ca și când a plecat în emisiune să se fută. Și ce mi-a povestit mie Mario ieri și acum nu mai spune în spațiu public. Deci, ca să ne înțelegem, această femeie, când a plecat, să mai pare povestea mea. Fă, păi, nu pot să spun pe live că n-am telefonul să arăt ce. Acum scrie asta, au fost Gagică de lui David, care mi-a spus așa, care este filmări că o futea pe verișoara sa. Când aveau 12 ani, amândoi se futea cu verișoara sa. Bă, astea sunt acuzații grave rău de tot cu aia. Nu pot să spun așa ceva, că nu pot să arăt această filmare pe live. Da? Așa. Bă, eu ți-a zis, Lasă-mă să vorbesc și eu. Așa, deci ca să vă spun că o menajează pe asta, da? Asta a ajuns în emisiune și a spus că da, domnule, relația noastră este pe sfârșit, David, dacă vrei să ne scapi, scapă-mi, știi tu mai bine ce ai de făcut, da, de fapt, da? Ăștia erau foarte împreună, mai bine ca niciodată, chiar și pe casă, foarte bine. Femeia nu mă simt iubită, s-a dat peste cap, s-a dat pula peste cap să facă tot ce trebuie, a dus-o la autocar, a pupat-o în gură, i-a zis la revedere. Vrei să spun ce ai spus la autocar? Care-i faza? Păi nu prea vrei să spun nimic. Păi care faza să o zici? Ce? La ea cuvintele de vedere. Auzi, mă, să-i zic lui că zice el info. Ce info vrea să dea? O, Mario, faci nervi. Să spui nimic, ce mai băgat pe live. Ia cu aia, dar se văd notificările în asta, gen. Mă doare pistă. Mario, ești prost, ții invers. Ia. Telefonul lui Cățu, nu parcă. Nu, ăsta e tot telefonul meu. Haide, dă-i. Așa, și a spus Mario fix așa. Fii atent că Albert Neis Dreanța nu o să se bage în seamă cu tine, Imogen e băiat bun, are nevastă, nu o să se bage în seamă cu tine, Teozeciu e cu minte, are nevastă acasă, nu o să se bage în seamă cu tine, ai grijă cu Dreanța de David, că o să vrea să facă așa și pe dincolo și pula mea. Și cu Mințica, mă auzi, mă, că sunt pe pauză. Nu ești pe pauză. Nu mai te văd. Și cu Mințica i-a zis, da, iubitul meu, mă duc, ăsta i-a făcut temele de acasă, că Mario știu că este puțin șocant sau așa ceva, dar se ocupă de marketing, chiar dacă este libut și a spus, doar, du-te fă acolo, că Mario a dus-o alături de bărbatul, da? Mario i-a deschis ușile, oportunitățile, pula mea, la emisiunea asta și a zis, uite, ascultă cum spun eu, nu vorbi cu ăla, fii ok cu fetele, nu vorbi cu Rinu, asta i-a spus, nu vorbi cu Rinu că face așa și acum apă dincolo și vorbește doar așa, dar să nu vorbești cu Davidenko că o să vrea să facă așa. Cu Mințica i-a spus, da, s-au pupat în boce, au luat la revedere și au văzut drumurile lor și au ajuns acolo și au sărit unul în altul, da? După aia, ajunge acasă, femeia, vine de la emisiune Mario cu legii de acolo, conștiincios și cuvincios ca prima oară și zice, doamne, nu vreau să mai dorm cu tine, că vreau să mă duc să dorm la mine acasă la Brașov, ca noaptea aia să-și dea afară cu David, să vorbească, ați înțeles? Și de acolo Zdreanța Dracu știa foarte bine că femeia are gagic, deci astea sunt niște pucheri, că era marketing și așa, voia să o lingă în pizdă. Ce a fost? Asta un pic. Cine ce-a zis? Bă, ok, stai că citeam ceva. Așa, ce ziceam eu? Așa, da. Da, mă, că ăla știa, gen. Era marketing, că pula mea, că el voia să se lingă în pizdă cu aia și femeia la fel și au început să vorbească să astea. Au aflat de la prieteni comuni că voiau să facă poligraf, deci amândoi să mărături în aceeași măsură, da? Și Maria a luat piedic cu ochii între timp, ceea ce nu mă interesează pe mine, că o iubește pe gagică sa și vrea să o ia după ce a făcut ce a făcut. Mă enervează că Mario mi-a zis așa, ajută-mă să fac live, ca să vorbesc, să spun, la dreapta aia, și acum nu mai spune dacă voia să se fută. Și ce trebuie să fac acum? Trebuie să spun eu, pentru că eu v-am promis un lucru. Tu ai promis dramă, gen. Eu v-am promis un lucru, v-am promis live și trebuie să vă dau eu ce mi-a spus el, trebuie să vă spun eu acum, da? Ca să știți care cum s-a făcut. Și vedeți, eu sunt fată bună, dacă vă promit o informație și nu vă dau alta. Alte nu v-am mai zis ceva, v-am zis cum a făcut-o David pe Cezara, adică eu sunt o femeie. Eu sunt o femeie cu obraz. Dacă Mario mă pune în ipostaza asta să vorbesc eu, trebuie să spun toate lucrurile. Și acum mai spune-mă și tu cum a venit să a rugat de tine, cum alea, cum e tăcă? Ce, la ce te referi? Oh. Păi nu, că nu știu, băi, e prea lungă povestea, nu mai știu la ce te referi cu ăsta, cu rugatul de tine. Ce vrei tu, Mario, să vorbești? Că